Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Ce se va întâmpla în noul episod din serialul TV Better Than You? Va afla Efsun ce face Emir într-un alt spital? Ce se va întâmpla între Efsun și Emir? Va putea Efsun să afle despre planurile mamei ei? Toate acestea și multe altele în videoclipul nostru. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să activați notificările și să distribuiți videoclipul nostru înainte de a trece la videoclipul nostru. În fiecare zi între Efsun și Emir continuă să se întâmple diferite evenimente. După sărutul de la invitație, am văzut împreună cât de mult își doreau amândoi cu adevărat. Din cauza furiei lor, pierd orice ocazie de a se cunoaște. De fapt, partea care rezumă cel mai bine această situație este că Efsun și-a exprimat părerile despre clinică domnului Kaya. Kaya Bey, căruia i-au plăcut foarte mult aceste idei, a dat de înțeles că le vor evalua în viitor. După masă, Emir a spus, de ce nu împărtășești aceste gânduri cu partenerul tău? Când a spus asta, Efsun a răspuns, voi împărtăși când vei începe să te comporți ca un partener. Amândoi nu îi dau nicio șansă. Atât de mult încât nesiguranța lor unul față de celălalt îi face să pună la îndoială chiar și munca pe care o fac. Cu toate acestea, în special Efsun se află într-o situație foarte dificilă aici. Încearcă să gestioneze această clinică la care a venit pentru prima dată și încearcă să cunoască oameni și să-i depășească pe cei care îl împiedică. Mai mult, habar nu are ce fac mama ei și Emir. Ambiția lui Emir de a gestiona clinica îl împiedică de fapt să-l vadă pe Efsun. Cu toate acestea, Emir se va preda în cele din urmă în fața stării naturale și a frumuseții lui Efsun. Deși Emir vrea să încheie o înțelegere cu Efsun, Efsun nu are încredere în Emir din cauza a ceea ce a făcut Emir. El spune că îl va dezvălui ce a făcut Emir și apoi îl va da afară din clinică. Cu toate acestea, din moment ce Efsun nu cunoaște interiorul evenimentelor, Emir este foarte confortabil în acest sens și este conștient că nu se va întâmpla nimic. Eforturile lui Efsun în acest proces vor aduce adesea cuplul nostru unul împotriva celuilalt. De fiecare dată când se apropie, Emir va începe să fie afectat de Efsun. Pe de altă parte, Efsun, care nu știe ce a făcut mama ei, va adopta clinica pe măsură ce trece timpul. Efsun, care va câștiga respectul multor oameni cu comportamentul ei firesc, nu vrea să rămână în clinică. Din moment ce nu cunoaște situația mamei sale, planurile lui de a pleca după 3 luni, 2 vor rămâne mereu în spatele mintii. Efortul doamnei Perin de a se face acceptată, însă, nu pare posibil printre toate aceste minciuni. Acum să aruncăm o privire la ceea ce s-a întâmplat în ultimul episod. Când Efsun vine la clinică după sărut, ochii tuturor sunt ațintiți asupra ei. Și această situație l-a făcut pe Efsun foarte nervos. Tatăl lui Emir merge la casa lor la chemarea lui Kaya Bey. Domnul Kaya întreabă despre parteneriatul său cu Efsun și îi cere să-i trimită documentele cu privire la detalii. Emir este foarte supărat pe tatăl său pentru că tatăl său nu are încredere în el. Și apoi pleacă de acolo, folosindu-și slujba ca scuză. Efsun se simte jenată față de Emir pentru că i-a spus lui Emir să mă sărute. După ce s-a străduit din greu să vorbească cu Emir, el profită de această ocazie. Și își cere scuze pentru că i-a oferit femeii invitația că sărutul lor a fost o greșeală și pentru că i-a îngreunat Emirului. Emir continuă să meargă după Efsun folosind această situație. Apoi îi cere lui Efsun să-l ajute pentru a fi supus operației. Mama lui Emir, a început să cerceteze cu cine a colaborat în clinică. Fratele lui Emir a fost pedepsit de tatăl său Kaya Bey pentru greșeala sa. Așa că trebuie să meargă la școală cu autobuzul. În timp ce Cem încearcă să urce în autobuz cu bani, un coleg de clasă din clasa lui își imprimă cardul. Când Cem nu recunoaște această iubită, fata se supără foarte tare și îl alungă. Mama lui Emir, Sevil, nu-și suportă curiozitatea și vine la clinică de parcă ar fi bolnavă și îi cere lui Efsun să o trateze. Deși Efsun este surprinsă de această situație, ea acceptă cererea lui Serkan. Binur și asistentul cerebral al lui Emir, Kanan, declanșează un conflict foarte serios. În timp ce Efsun Sevil îi face botox, doamna Emir aude și vine la ei.
Chiar atunci, în timp ce Binur vine și îi spune că asistentul lui Emir are scabie ca el și cine știe cum este mama lui, își dă brusc seama că atât Emir, cât și mama lui, Sevil, sunt acolo. După ce procedura cu Botox s-a terminat, doamna Sevil îi invită la cină pe Efsun și Emir și spune că îi va plăcea să o cunoască în soțul ei Kaya. Cu toate acestea, deși Emir vrea să găsească scuze și să anuleze masa, mama lui insistă asupra invitației. În timp ce pleacă de acolo, Emir își trage mama deoparte și o întreabă de ce a mers la Efsun în loc de Gul'dan. Doamna Sevil spune că este curioasă de Efsun și că a venit să-l cunoască. Efsun și Emir plănuiesc să se întâlnească din nou și să discute despre ceea ce trebuie făcut pentru treabă. Între timp, un nou pacient sosește și îi explică că se simte incomod de căderea lui după ce a slăbit și că vrea să găsească o soluție. Emir și Efsun ajung la un consens pentru acest pacient. Deși încearcă să liniștească pacienta, femeia se simte inconfortabilă cu propria ei situație și tot ceea ce se spune se întoarce împotriva lui. Emir crede că femeia este nemulțumită și nu poate fi fericită chiar dacă se operează, iar când Emir spune că nu vrea să facă această operație. Efsun insistă asupra acestui lucru și spune că trebuie să o ajute pe această femeie, iar Emir nu își asumă nicio responsabilitate și este convins să facă acest lucru. Când îi cer pacientului analize, femeia spune că sunt toți gata și lasă dosarul plin de analize. Emir îi dă întregul dosar lui Efsun pentru a-l examina. După aceea, el părăsește spitalul pentru a călări pe calul pe care i l-a pregătit prietenul său Asl. Emir a vrut să aibă o întâlnire cu medicii din clinică. Efsun și Binur i-au urmat și se uită de departe în restaurant. Efsun este foarte supărat că Emir nu a venit încă. Între timp, Kaya Bey, Pervin și Emir se adunaseră la un alt restaurant pentru a vorbi despre clinică. Dar adevărul este că Pervin a făcut tot ce a făcut pentru a câștiga din nou Efsun. Scopul lui Pervin este ca Efsun să rămână la clinică și să gestioneze clinica împreună cu Emir. Cu toate acestea, Efsun nu știe nimic din toate acestea. Emir este conștient de tot. Emir îl suportă pe Efsun doar pentru că Pervin o vrea. Oricum, el vrea să gestioneze singur clinica. Pervin și Kaya Bey insistă ca Efsun și Emir să conducă clinica. Efsun s-a săturat să-l aștepte pe Emir la restaurant. De aceea merge la prietenii săi din clinică fără să-l aștepte pe Emir. Vrea să înceapă întâlnirea și mai întâi îi ascultă pe toți pe rând. În timp ce Efsun încearcă să-i convingă pe toată lumea să o accepte, ea încearcă să-i cunoască pe oameni deschizând problema salariului. Între timp, Emir vine și pune mâna pe caz. În ceea ce privește salariile, ordinul precizează că nu va exista absolut nicio modificare. Între timp, Emir îl vede pe un prieten de-al lui și după ce a vorbit o vreme, îl vede pe Efsun și se întreabă și îl întreabă pe Emir. Emir afirmă că le poate prezenta. Între timp, Efsun vine și începe să vorbească cu Emir. Deși reacționează mai ales pentru că întârzie, Emir afirmă că nu a ratat nimic. Deși Efsun nu vrea să spună nimic, Emir înțelege imediat ce își dorește toată lumea. Emir trece peste Efsun mai ales că vrea să gestioneze totul singur. Efsun este foarte supărată de cuvintele pe care le-a auzit și pleacă imediat spunând că întâlnirea s-a încheiat. Imediat după aceea, Emir vrea să meargă să vorbească cu Efsun. Efsun amenință că va chema poliția. Emir ia imediat telefonul de la Efsun și o împiedică să sune. Apoi spune că vrea să plece de acasă. Cu toate acestea, deși Efsun insistă că poate merge singur acasă, Emir îl convinge să se urce în mașină. Totuși, la jumătatea drumului, se înfurie pe Emir și îl lasă să urce pe curierul cu motor și să-l conducă acasă. Când ajunge acasă, vede fotografiile pe care un jurnalist local le-a făcut în timp ce se plimba cu Emir la Antep. Deși era foarte supărat, acum a fost publicat în ziar. Între timp, sună soneria și sunt Binur și Burcu. Binur a adus și ziarul cu fotografiile pe care le văzuse Efsun. În bușa, Emir se gândește la Efsun și face o sculptură. A doua zi, Efsun a examinat dosarul și a văzut că nu este nicio problemă. Între timp, Binur vine și îl întreabă de ce este supărat Efsun. Efsun îi spune lui Binur ce a spus Emir. Binur, în schimb, ține un discurs foarte bun cu o mișcare neașteptată și îl încurajează pe Efsun.
Pe de altă parte, mama lui Emir a găsit smântână dintr-un sat și vrea să-i o dea caicebei și să o testeze. Efsun și Emir au decis să efectueze operația doamnei Shin. Între timp, Burcu și Cem s-au întâlnit și au început să se cunoască. Deși Efsun l-a convins pe Emir să efectueze intervenția chirurgicală pe doamna Ishim, aceasta a fost deranjată de atitudinea doamnei Ishim. Cu toate acestea, când află că Emir a făcut operația și își dă seama că nu este nicio problemă, este ușurat. După ce a vorbit puțin despre seara cu Emir, Efsun îl părăsește pe Emir să aibă grijă de pacienții săi. Deși Kaya Bey se înțelege foarte bine cu Serpil, el este suspicios cu privire la unele aspecte ale lui Serpil Kaya. Mai ales când Serpil vrea să meargă la fabrică, Kaya nu-i permite. Efsun vrea să meargă la doamna Ishim și să-i verifice starea. Între timp, Yashar sta de vorbă cu Ishim. Ishim pare ușurată în timp ce vorbește cu Yashar. Efsun continuă să primească informații de la Binur despre evenimentele din clinică. Cu toate acestea, Efsun a avut dificultăți la o operație chirurgicală în trecut. Între timp, Binur îi spune că Emir nu va fi în spital toată ziua. Emir, pe de altă parte, a mers la un alt spital pentru a efectua operația lui Pervin Han. Scopul lui Pervin este ca fiul său, Emir, să-și efectueze propria operație cu Kaya. Binur încearcă să afle unde a mers Emir la clinică. Efsun este foarte supărată pentru că Gul'dan și-a trimis pacienții la ea. Pe măsură ce îl vede pe Gul'dan, îl întreabă despre situație și se comportă ca un șef și îl avertizează pe Gul'dan să nu se mai comporte așa. Între timp, Binur află că Emir este operat într-un alt spital și îl informează pe Efsun. Cu toate acestea, nu a putut afla pe cine a operat. Efsun, în schimb, crede că Emir operează într-un alt spital pentru a câștiga bani. După aceea, Efsun merge la Emir și îi spune că este gata de cină. Între timp, nu vrea să vorbească în mod deosebit despre operație, ci vorbește implicit. Emir, în schimb, îi răspunde lui Efsun spunând că este interzisă operația în afara clinicii. Apoi vorbesc despre mama lui. Emir îi spune lui Efsun să nu-și urască în special mama. Deși Efsun crede că mama ei nu o iubește, Emir îi spune lui Efsun, nu poți spune că mama ta nu te iubește pentru că nu te iubește așa cum vrei tu. Efsun și Emir au mers la cină. Efsun vine și îl întâlnește pe domnul Kaya. Când Kaya Bey întreabă cum merge clinica, Efsun spune că încă nu s-a obișnuit. Cu toate acestea, gândurile lui Efsun o afectează foarte mult pe Kaya Bey. Efsun vorbește despre faptul că pot face operații plastice gratuit persoanelor care au nevoie. Domnul Kaya afirmă că trebuie să se gândească la aceste gânduri pentru a le aplica în viitor. Serpil, în schimb, s-a săturat să vorbească despre aceste probleme. Mai târziu, seara, Efsun și Kaya Bey au început să se înțeleagă foarte bine. Cu toate acestea, toată lumea a fost foarte surprinsă. Emir a fost deosebit de surprins. Vrea să se trezească cât mai curând posibil. Pe de altă parte, Binur încă încearcă să afle unde a fost operat Emir. Cu toate acestea, Binur a înțeles greșit unele evenimente. L-a trimis pe Burcu să o asculte pe Gul'dan și informațiile pe care le-a primit nu sunt complete. Potrivit zodiei sale, Emir este pe cale să meargă la alt spital din cauza lui Efsun. Emir și Efsun s-au întors acasă la sfârșitul nopții. Amândoi au probleme în a avea încredere unul în celălalt. În special, Emir nu vrea să aibă încredere în nimeni. A doua zi, Efsun primește informații despre doamna Ishim la clinică că îi cade părul. Apoi primește informații despre Emir de la Binur. Cei doi cred că Emir va părăsi clinica, ceea ce le dă o idee greșită. După ce Binur pleacă, Efsun, care se uită la dosarul doamnei Ishim, își dă seama că este o problemă. Totuși, când vede că unele dintre teste sunt vechi, devine foarte îngrijorat și se duce imediat la Emir. Între timp, Emir este sub controlul lui Ishim Han. Cu toate acestea, doamna Ishim a intrat deja în comă. Efsun se învinovățește pentru această situație. Emir vrea să-l vadă pe Efsun după ce a transferat pacientul la un alt spital. Totuși, Efsun a părăsit clinica și nu a spus nimănui unde se duce. Când Emir îl întreabă pe Binur unde s-ar fi putut duce, Binur afirmă că Efsun a mai pierdut un pacient. Apoi afirmă că s-ar fi dus la ferma de cai. Emir merge repede la ferma de cai și îl găsește pe Efsun acolo.
În timp ce Efsun călărea calul, s-a îmbolnăvit brusc și a căzut de pe cal. Emir îl vede pe Efsun și se repezi imediat la capul lui. Ne puteți împărtăși părerile despre serial în secțiunea de comentarii. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a vedea mai multe videoclipuri. Ne vedem în alte videoclipuri. Ai grijă de tine! Pa!